Prințul și peștele. A fost odată un pescar sărac ce își ducea traiul pescuind zilnic câte un pește mare pentru rege. Pentru aceasta, regele îl răsplătea cu un galben. Într-o zi, pe când omul pescuia pe malul mării după obicei, trecu pe acolo prințul și îl rugă să arunce peștele tocmai prins înapoi în apă. Omul se lăsă înduplecat după ce primi nu unul, ci patru galbeni. În schimb, regele, care nu-și primi peștele zilnic, îl chemă pe pescar la palat și ceru socoteală. Când auzi că însuși fiul său îi spuse omului să elibereze peștele, merse la acesta și ceru să părăsească regatul timp de un an de zile, pentru că îndrăznise să ia o hotărâre fără să-i ceară acordul. Astfel, prințul porni la drum spre regatul vecin. După o bucată de vreme, se întâlni cu un tânăr care se îndrepta și el într-acolo în căutarea unui loc de muncă. Cei doi deveniră buni prieteni. Ajunși la palatul din regatul vecin, se angajară la curte. Prințul știa bine mânuirea armelor și ajunse în scurt timp comandantul gărzii personale a regelui, iar prietenul său mânuirea vorbelor și ajunse sfetnicul regelui. Dar regele avea o fată care era de o frumusețe nemai văzută. Remarcase prințul frumusețea prințesei, dar și prințesa remarcase bunătatea sufletească și vitejia prințului. Și pentru că prietenul lui era sfetnicul regelui, acesta îl convinsese pe regele din aceste părți să-i dea prietenului său mâna prințesei. Prințul aprecie foarte mult intervenția prietenului său, iar acesta îi mărturisi într-un final că el e peștele pe care îl salvase și că dorise să se revanșeze față de binefăcătorul său. După cum spune și proverbul, bine faci, bine găsești!